Bună, prieteni! Azi o să vă arăt ce puteți să faceți atunci când aveți foarte mult ruj peste. Prima dată, eu o să beau niște apă termală, because why not? Pot să beau apă termală. M-am mutat. Acum, după ce am băut eu apă termală, puteți să beți și voi, e opțional. Luați-vă apa termală și puneți-o pe buze, cam așa ceva. Oh my god! Așa, acum încercați să nu chiar mânjiți, începeți să puneți apa termală peste tot. Oh my god! Oh my god! Da. Puteți să puneți mai mult. Dacă vreți și continuați acest proces. Acum, dacă vedeți așa, o să începeți să dați în șervețel și o să ziceți: aoleu, trebuia să facem asta încă de la început. Păi, eu fac aceste pasuri ca să am buzele mai hidratate. Așa, acum, când buzele voastre sunt foarte, foarte hidratate, beți mai multă apă. Am glumit. Așa, acum vă luați lanejul și începeți să-l aplicați pe buze. Dacă nu aveți lanej, puteți să folosiți alt balsam de buze, nu contează, puteți folosiți Nivea, puteți folosiți Gissu, nu contează. Puteți să folosiți ce vreți voi, dar să fie așa, chapstick. Așa, al meu mai tocit puțin, din păcate. Și de asta, și trebuie să vă dați cu lanej, dar înainte de asta. Mai am. Așa, apoi vă puneți o cremă de mâini. Nu contează ce cremă de mâini, trebuie să fie testată de față și de corp. Eu o am într-o sticluță micuță, nu e cumpărată, sticluța am luat-o de la Miniso. Și apoi luați o foarte puțin. Puteți să o luați și de la cela veche, e tot același lucru. Și dați. Dar să nu vă lingeți buzele. Acum ștergem excesul de cremă sau puteți să folosiți pe mâini. Așa, acum așteptați câteva secunde. Au trecut câteva secunde. Haideți să dăm jos acest strat de cremă. Și nu l-am lins. Hai să începem. Puteți să uitați și în oglindă în acest timp. Să vedeți că buzele voastre sunt mai hidratate. Așa, din păcate mi-am lins buzele. Așa. Și apoi avem lanej cu mango care a costat 120 de lei. Dacă vă duceți la Vivo, oh my gosh, rămân fără. Eu mi-aș dori foarte mult Summer Friday, dar părinții mei nu vor să-mi adică, deci nu am întrebat încă pe tatăl meu. Dar trebuie să iau note mari și eu iau mereu note mari la portofolii și la concurs dacă am timp să învăț. Și asta. Trebuie să tamponați puțin dacă ați pus puțin prea mult. Nu contează cât ați pus. Și așa scap eu de rujul excesiv. Popicii, sper că v-am ajutat și înainte de... Oh my gosh, înainte de a închide, știți că aici am făcut ceva roșu. Nu știu, cred că cât de tare am scărpinat. Pentru că m-a picat un țânțar.
Și acum voi folosi Aqua Mistica și dacă întreb... Nu, asta e Flor Mistica și dacă întrebați vai de mine, de unde le vreau și eu. Le-am luat de pe site de la Sephora acum o lună și e stoc limitat, deci luați-vă. Și mai am și aici, în acest mica bag, ăsta e de pe SimSafe. Dacă deschidem... Oh. Am crezut că mai am încă unul, am crezut că am Aqua Mistica. Unde e Aqua Mistica? Ok, o să-mi pun skincare headband. Abia acum m-a prins. Și bine să-mi pun skincare. Au! Headband. Da. Cred că... Deci scrieți-mi voi în comentarii cu ce să mă dau. Nu am idei, frate. Deci am Flor Mistica și Aqua Mistica. Flor Mistica și Sol de Janeiro 62 care... Și acum să vă zic și cum miroase. Deci ăsta caramel sărat, tipic. Ok? Miroase super bine, miroase a caramel sărat și îți dă așa un autumn vibe. Iar Flor Mistica îți dă un ca un fel de dreamy vibe și summery vibe. Sau spring, da, spring. Și ăsta miroase mai bine, miroase a floricele. Scrieți-mi în comentarii. Și dacă tot sunt aici, o să fac și un mic skincare. Sunt foarte extenuată, obosită, pentru că ar trebui să merg la dansuri și nu mai pot. Și toată lumea m-a săcăit pe cap la școală și astăzi vom preda manualele mâine. Sunt atât de fericită pentru că nu știu mai jucam pe manuale de aia. Haideți, o să mă dau cu apă termală de la Aven. Eu vreau să mă dau super mare. Eu acum o să mă uit în oglindă pentru că am o oglindă chiar aici. Ok, gata. Să mă uit acolo. Pentru că înțeleg de ce, dar aici pe cameră se vede foarte încet. Pare a fi foarte mult ceață. De aici se vede foarte... Pe cameră se vede foarte cald. Are așa o lumină cald și frumoasă. Acum, cât aveți pielea udă, vă veți la Baioma. Dacă nu aveți Baioma, nu-i nimic. Folosiți această cremă de la Gero Vital Kids. Se găsește pe MAC, dacă vreți să căutați. Eu am aflat de ea de la prietena mea cea mai bună. Ea este primul meu abonat. Și sunt foarte fericită și Anto, dacă vezi asta, ești cel mai bun bestie al meu. Ok, nu prea am idee câte persoane vor vedea acest videoclip, dar oricum sper să nu mă vadă colegii din clasă, pentru că ei îmi dau destul de mult bullying. Nu ei, unii dintre ei mă mai suport, unii dintre ei mă mai încurajează canalul, am prieteni buni, dar am o fată în clasă care o cheamă Delia. Mamă, frate, deci ea este absolut insuportabilă. Dacă vii la mine în clasă o săptămână, te transferi. Pentru că ea e bună la toată lumea. O să vezi, dacă la începutul școlar am, uite, o prietenă bună, să mă întâlnesc cu ea, să stau cu ea, să ieșim după școală în parcuri, tipic. Dar chestiile s-au schimbat. Pur și simplu, într-o zi, ea a venit la mine și mi-a zis așa: Andrada, să știi că nu mai poți să mai stai lângă mine pentru că tu ești o curățanie și ieri ai mirosit a skunks. Serios, am început să comentez la ea, frate, adică, frate, nu e frumos. Ești cam lipsit de bun simț să zici așa ceva. Și nu mi-a plăcut, adică m-am simțit și inconfortabilă și ea era toți colegii. Uitați-vă toată lumea, uitați că Andrada are tupeu.
tipichea. Ea e bună cu toată lumea. Ea e bună doar cu cine vrea. De exemplu, poate să fie mâine bună cu tine și poimâine să fie dușmane. Eu îmi hidratez pielea. Pielea mea mănâncă o tonă de apă termală. Și de asta, frate, de ce? Da, și mereu i-am zis lui mama că nu mai vreau la școală, nu-mi place. E foarte, foarte, foarte greu să stai așa și în clasa a 5-a o să mă transfer la o altă școală. Totul a fost vorbit, totul a fost planificat și pe 21 iunie directoarea mă va băga într-o clasă de engleză intensiv. Acum nu o să vă zic și în ce clasă, pentru că o să vă dau un indiciu. E în Năvodari și e lângă o grădiniță de copii foarte mici. Și la Grigore Moisil. Cred că deja v-ați dat seama. Vă rog frumos, dacă vă abonați la acest canal, dacă sunteți deja abonați la acest canal și sunteți la Grigore Moisil, vă rog frumos să nu alergați după mine cu foi și cu autografe. De auziți așa. Ca un măsi. Se simte foarte, foarte, foarte ciudată. Ok. Și Antonia, dacă vezi acest videoclip și o să zici, mamă, dar câtă apă termală spui, girl, shut the fuck up. Mă scuzați, shut the duck up. Mă simt de parcă... Oh. Revin. Acum ne vom da cu Laneige. Nu înțeleg de ce, dar nu vreau să fiu răsfățată sau pick me, dar am destul de mult skincare. Și știu că nu prea e frumos să te lauzi, dar... Deci am o prietenă care și-a să fac o față de parcă zici că 5 face așa. Ca într-un fel arată urâtă, știu, și urechile mele. Ok. Și pentru că am folosit acest Laneige cu mango, o să folosesc și ăsta. 62. Și așa mi-am făcut skincare-ul. Pa! Pupicei!